lume minunată în care veți găsi numai tryharderi. Ok, sunt de lume, sunt Alina, sunt MC de GameSG, episodul... habar n-am. Așa. Da. De ce să filmez? Pentru că sunt puțin player și îmi place așa, pentru că prinzi mereu sabie din spawn, dai target, știi? Da. Prima scurt episod de MPSG. Posibil. Posibil am zis, nu știu dacă e for real. La modul ăla. Așa îmi pare că n-am și un arc. Sau... N-am găsit arc, fira. Așa. Așa. No way. Am găsit arc. Perfect. Ah, super. Da, da, puțin mă scurt să dăm posibil, gata, m-am făcut aer. A sărit pe mine, a sărit pe mine. Fugi, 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 fugi. Dă boost, dă boost, dă boost. Să nu te bată, să nu te bată real, Mihai, fugi. Câtă viață ai? Fugi, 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 să nu te bată. Tu m-ai omorât pe mine, mă! Bă, te-am omorât eu? Da! What the fuck? Da, la chiar drumul mare nu mai fac intro cu mă bâlbui. Sunt aici cu Ionuț. Ciugă. Salutare, salutare. Dar de ce nu-l faci tu mai încet? Că poți să-l faci mai încet dacă e. Nu pot, frate, să-mi bag piciorul în limbariță. Ah, ok. N-am luat nimic din spawn. Ai prins sabie? Da. Vezi că mai sunt 2 în spawn sau 3. Oh, ce frumos. Eu m-am dus la rută, să știi. Nice. Știi să vii la... Vino acolo la chestie. Tali, On la universitate? Da, da, da. Acolo Așa. unde e chestul ăla. Unde poți să faci choke point. Știu. La Chocoin, frate. Cred că ești la ăla cu double chest sau tier 2. Nu, pe o să merg și acolo, dar după ce iau chestiile de aici. Stai, frate, că dau o fugă până acolo cu mie, că fuge cineva. Tu ești aici sub mine? Da, da. Da. Tu erai. Am sabia, am popor. A luat la chesturile filar, mă, să ai modul după el. Du-te, dai. Se duce la double chestul ăla tier 2 sus în parcare, dacă știi unde e. Da, da, îl știu. Razorpit, s-am apucat de hack. Într-un meci, am filmare. Mi-a zis că sunt hacker, m-a bătut pe la cu 1 și apoi îți dă la altul că e hacker. Păi de ce ai bă hack? Că frate, așa se joacă jocul ăsta, nu știi? Să știi, aici n-am ce să zic. Chiar așa e. Hai că l-a repăsat toată mapa. Primul hit. Hai și restul de hituri. Mi-am pus limiter de click-uri să-mi bat piciorul. Nu m-a trecut de 12-13. De ce? Frate, am prins 17, nu știu cum dracu am prins 17, m-am turbat cu 2 degete pe pic stânga. Doamne ferește, și eu prind abia 8. Păi eu șmecherie, frate, cu jitter click-ul. Eu n-am putut niciodată să fac așa ceva. Frate, jitter click-ul, aici nu trebuie să ai masă musculară, trebuie să ai încordate venele, când faci să tremuri degetul ca de parcă ai Parkinson. Uai de cap. Păi aud și eu, zici că ai mitralieră. Bă, bune, chiar se aude. Da. Dar trebuie să se aude pe clip, ca mouse lângă microfon. Aoleu. Unde ești? Frate, sunt lângă spawn, alerg pe ăla încă.
Nu las pe Pe ăsta. bune? Da, că la Și tu lyric. ce iteme ai? Am așa. Chestplate de gold, pantalon de chain, boots de iron și cască de iron. Ah, ok. Hai că și eu la spawn. Pe unde ești? Frate, du-te în nord. E alea aia. Imediat ce vezi, În nord. nu știu cum să zic, nu știu cum să detaliat. Pe stânga sau pe dreapta la clădire din nord? Fii atent, ai intrat ăsta în clădire, intră și tu în clădire. În clădirea din nord? Da, da, îl văd, îl văd. Dă-i frumos, te rog eu frumos. Sunt în spatele tău. A, da? Da, stai că am ieșit afară. A, da. Bă, dacă... A, DM-ul. Ăsta nu are sabie, să știi. Razer ăsta. Păi înseamnă că suntem 2v1. Hai că poate îl câștigăm. Poate ia ăsta sabie și ne omoară pe amândoi. N-are cum, că n-are nimica. A, ba, are și chestplate. A, i-am prins una, da, degeaba. Ai, mă, dacă... Are, bă, sabie. Gata, 2v1. bravo. Gata, ultimul frumos meci de ce posibil. Azi dau. Ia uite-l pe ăsta, full fier aproape. Full Îl fier batem aproape. sau? Hai să lăsăm să ne bată, să se simte cel bine. Hai pe el. Nu, bă, hai amândoi pe el. A, uite-l că deja e tryhard omul pe mine. Vezi să nu te bagi în foc. Na, Tu realizezi că... Nu fac. vezi focul. Uai, de că mi-a dat un Fugi, vot, mi-a luat fugi. 4 inimi. Dă mine cu arcul. Stai să... Văd. Stai că... Câtă viață ai? Vezi să nu mori. Nu mor, frate. Dă-i, dă-i. Ha. Gata. Da, frate, s-a postat episodul. Ionuț, spune ceva despre tine. Mă cheamă Ionuț. Cam o s-a postat episodul. Pa.